Bun găsit la știrile RTV de azi. 4 români trași pe dreapta, în Belgia. Polițiștii, uimiți când i-au văzut cu 4 oi și un miel pe bancheta din spate, inspecția unui vehicul suspect i-a surprins pe inspectorii din Belgia, în Zina Dilbeek. Mașina românească, cu 4 români, era supraîncărcată de pasageri. 4 oi furate și un miel stăteau pe bancheta din spate și în portbagajul mașinii. La un control mai amănunțit, pe lângă șofer și 2 pasageri, în mașină au fost găsite, spre surprinderea inspectorilor, 4 oi și un miel. Animalele se aflau parțial pe bancheta din spate și în portbagajul vehiculului. Că românilor le place carnea și că respectă tradițiile, nu e nicio surpriză dacă în perioada sărbătorilor pascale au o înclinație spre carnea de miel. În restul timpului, cea mai bună legumă rămâne carnea de porc. Așa se face că 3 români riscă 3 ani de închisoare în Belgia, fiind acuzați că au furat peste 5 tone de carne de porc. Cei 3 susțin că au furat pentru consumul propriu. Europa, un continent tot mai îmbătrânit, 2 ani la rând de scădere a populației, se așteaptă ca Uniunea Europeană și alte regiuni din întreaga lume să se confrunte cu o îmbătrânire rapidă a populației în acest secol. Se preconizează că peste 30% din populația UE va avea 65 de ani sau mai mult până în 2100. În 2020, pandemia a provocat o scădere generală a numărului de locuitori în majoritatea țărilor, din cauza ratei semnificative de mortalitate pe care a avut-o, în țări precum a noastră. Datele oficiale ale guvernului fiind de 70.000 de decese, în timp ce statisticile au dat cu aproape 60.000 de decese mai mult decât cele pe care executivul a dorit să le numere. Acest lucru nu s-a întâmplat în restul țărilor Uniunii Europene, dar în orice caz, pentru a face această scurtă analiză am vrut să plecăm de la cifrele oficiale pentru 2020 și să le comparăm cu 2021 și 2022, pentru a vedea ce s-a întâmplat după pandemie în Uniunea Europeană și în zona euro. Copiii românilor din Italia sunt invitați la un atelier de decorare a ouălor de Paște în stil tradițional în data de 1-2 aprilie. Ieri s-a încheiat cu succes, la Villa Fornarola, Pavona, Via del Mare 188, primul weekend dedicat unui atelier gratuit de decorare a ouălor de Paște, destinat copiilor de toate vârstele, conceput de Asociația Villaggio Romano cu ocazia Paștelui, una dintre sărbătorile creștine din România. Proiectul este coordonat de Daniela Mihaeș, care va transmite câteva tehnici de bază privind modul în care se vopseau ouăle de Paște în mod tradițional la sate, precum și culorile și materialele folosite și simbolurile. Invitatul special al atelierului de decorare a ouălor de Paște din acest prim weekend de la Villa Fornarola a fost un grup de peste 15 copii, cu vârste cuprinse între 6 și 12 ani, de la cursul de limba română Urădăcini Românești, coordonat de profesoarele Laura Bobocea și Elena Bucur, sosit de la Ostia. Sfârșit cumplit pentru 3 români, după ce mașina lor a fost implicată într-un teribil accident pe A9. 3 bărbați și-au pierdut viața într-un accident pe autostrada A9 în apropiere de Uhaud, în noaptea de vineri, 24 martie, spre sâmbătă, 25 martie. Presa din Franța scrie astăzi că victimele accidentului sunt de naționalitate română. Un accident violent în care au fost implicate 3 vehicule s-a produs pe autostrada A9, în apropiere de Uhaud din Franța. Potrivit informațiilor de la France 3, 2 mașini și o dubă s-au ciocnit puternic. În total 8 persoane au fost prezente în cele 3 autovehicule, 3 nu au supraviețuit și o alta a fost mai ușor afectată. Potrivit Midi Libre, aceste 4 victime se aflau în aceeași mașină și erau români. Într-un al doilea vehicul, un bărbat și o femeie erau doar în stare de șoc. În ultimul, cei 2 ocupanți sunt nevătămații. Potrivit lereveildumidi.fr, cei 3 români decedați au vârste de peste 50 de ani. Românii cumpără Spania. Au ajuns cei mai mari cumpărători străini de locuințe din zonă. Străinii au cumpărat 13,8% din locuințele scoase la vânzare în Spania în 2022, în creștere de la 10,8% în 2021. În acest fel,
Tendința descendentă din ultimii 5 ani de scădere a ponderii relative a acestui grup este întreruptă. Românii urmați de marocani au fost cei mai interesați străini să achiziționeze locuințe în Spania anul trecut. Potrivit anuarului publicat săptămâna trecută de Asociația Registratorilor, numărul de vânzări și cumpărări de locuințe înregistrate în 2022 a crescut cu 14,5%, până la 646.241 de operațiuni, cel mai ridicat nivel din ultimii 13 ani și jumătate. Dacă analiza se concentrează pe numărul de provincii în care predomină o anumită naționalitate, românii, cu 20 de provincii, au fost cei mai populari cumpărători străini, urmați de marocani. În provinciile din interiorul țării, predomină achizițiile efectuate de români, în timp ce marocanii sunt cumpărătorii majoritari în sud, dar și distribuiți în mai multe provincii din centru și nord. Un român a încercat să intre în Disneyland Paris printr-o nouă metodă. Prins de polițiști, el a început să țipe și să spună că este minor. Un român, în vârstă de 23 de ani, a fost luat în custodia polițiștilor din Franța după ce a încercat de mai multe ori să intre în Disneyland Paris fără să plătească. În cele din urmă a reușit, dar a fost reținut rapid. Evenimentul a avut loc duminică, 26 martie, atunci când tânărul român a încercat să facă alpinismul pentru a evita taxa de intrare în parcul de distracții Disneyland Paris, situat în Cessy, în Seine-et-Marne, Franța. Încercările tânărului de a intra în parc au ținut securitatea ocupată pentru o bună parte a după-amiezii. De 3 ori, românul a încercat să treacă de barierele parcului de distracții fără să plătească. Panică în Italia. După un cutremur de 4,6 grade, oamenii au ieșit în miezul nopții afară în pijamale. Șocul a fost puternic. Cutremurul a fost înregistrat marți la ora locală, ora 23:52. Magnitudinea a fost de 4,6 grade pe scara Richter. Inchva înregistrează epicentrul la 2 km vest de Montagano, Campobasso, la o adâncime de 23 de kilometri. Nu au fost raportate pagube la persoane sau lucruri, a spus Protecția Civilă. Dar în Campobasso școlile vor rămâne închise astăzi pentru verificări, mulți au dormit în mașinile lor. De asemenea, școlile s-au închis în toate municipiile din epicentru și, de asemenea, în unele sate din zona Fortore Molisano. Un om informat este un om puternic. Sperăm să fim noi sursa informațiilor tale din comunitatea locală din care faci parte. Fii alături de noi și participă activ la crearea informațiilor zilnice. Încarcă-le pe www.rtvd.ro. Radio Da. De acasă la tine în casă. Chelsea a înregistrat pierderi de 121,3 milioane de lire sterline în anul financiar 2021-2022. Deși cifra sa de afaceri a crescut la 481,3 milioane de lire, comparativ cu 434,9 milioane în exercițiul financiar anterior, transmite Reuters. Fostul patron rus Roman Abramovich a scos clubul londonez la vânzare în martie 2022, după invazia Rusiei în Ucraina, iar sancțiunile guvernului britanic au complicat procesul de vânzare. Chelsea nu a mai avut voie să vândă bilete, ceea ce explică o parte a pierderilor, în timp ce cheltuielile sale operaționale s-au diminuat de asemenea,
Din cauza restricțiilor guvernamentale până la finalizarea procesului de vânzare de la finele lunii mai în perioada cu restricții, Chelsea nu a mai putut vinde bilete, abonamente, articole sportive, să programeze diverse evenimente pe stadion sau să semneze contracte cu jucătorii și partenerii comerciali, ceea ce a condus la cheltuieli suplimentare și la pierderi de venituri. A jucat 150 de meciuri în Liga 1, dar acum vinde burgeri. Toate rețetele sunt făcute de mine. Am studiat mult. Un fost fotbalist din Liga 1 a dat sportul pe fast food. Liviu Ganea, fost atacant la Dinamo București, s-a retras din fotbal după 150 de meciuri în Liga 1, iar acum vinde burgeri. Ideea a început în 2016 și a fost pur și simplu un gând de a face ceva ce nu e pe piață. Atunci burgerii erau la început, plus că noi nu aveam food trucuri. Am zis că trebuie să fac ceva în acest sens și mi-am cumpărat primul meu food truck. L-am achiziționat cu 12.000 de euro de la Focșani, era adus din Belgia. Avea vreo 9 metri, îți trebuia categoria C ca să poți să-l conduci. Iar la primele evenimente la care am participat, fiind atât de mare, trebuia să plătesc taxă dublă. Ocupa 2 locuri, dar așa a fost începutul. Apoi am mai investit vreo 8.000 de euro, pentru că îi trebuiau îmbunătățiri. Preliminarii Euro 2024. România învinge Belarus cu 2-1, la capătul unui meci complicat. Naționala de fotbal a României a învins selecționata Belarus cu scorul de 2-1, în meciul disputat marți seara, pe Arena Națională din București. În grupa 1 a preliminariilor Euro 2024, tricolorii au câștigat meritat, prin golurile înscrise de Nicolae Stanciu, minutul 17, Andrei Burcă, minutul 19, chiar dacă pe final au avut emoții pentru victorie, în urma golului marcat de Vladislav Morozov, minutul 86. România și-a îndeplinit obiectivul pentru această primă fereastră a preliminariilor. Obținerea a 6 puncte din 2 partide, după 2-0 cu Andorra. Sportul este sau ar trebui să fie o parte importantă din viața noastră. Știm că sunt numeroși românii care susțin pe cont propriu multe evenimente sportive în diaspora. Fă-le cunoscute și altora. Postează pe www.rtvd.ro informații, materiale video, poze, știri despre un eveniment sportiv pe care îl susții sau care se desfășoară în comunitatea ta. Căutăm o persoană pentru postul de casier în cadrul instituției de plată Smith & Smith. O persoană deschisă, motivată și organizată. Din mâna ta, mii de români vor primi banii trimiși cu drag de rudele și familia din străinătate. Te invit să te alături celor peste 200 de salariați din cadrul Smith & Smith, prima instituție de plată din România. Tot ce e nevoie să te califici este să fii o fire activă, dornică de a învăța și să-ți placă să lucrezi cu clienții. Îți oferim salariul fix, bonusuri din vânzări, bonuri de masă și alte sporuri specifice, pachet medicina muncii și training profesional. Pentru mai multe detalii, te invit să ne contactezi la 0732 555 400. Smith & Smith, mai aproape de familia ta. Radio Da. De acasă la tine în casă. Trimiți bani în străinătate? Folosește RIA Transfer de Bani și ai la dispoziție peste 500.000 de locații din întreaga lume. Serviciu disponibil în agențiile Smith & Smith. Informații pe smith.com.ro sau la 021 331 8000.
Ziua cu RTVD va fi mereu însorită, dar vremea ar putea fi diferită. Urmărește prognoza noastră și bucură-te de splendoarea naturii, așa cum este ea. Da! Cu Radio Da ești online cu toată diaspora. www.radioda.ro Bun regăsit la horoscop. Berbec. Ar fi bine să te înarmezi cu răbdare, mai multă decât de obicei și cu la fel de mult calm. Chiar dacă nu e o zi dificilă, vei avea nevoie de aceste calități în momentele cheie. Taur. Chiar dacă toate ți se par bune și frumoase, la un moment dat, știi că nu vor fi așa mult timp și că ar trebui să te pregătești pentru această eventualitate. Ar fi bine să fii atent la propriile reacții și să le temperezi pe cele prea agresive. Gemeni. Va trebui să-ți cântărești cu atenție și vorbele și faptele, chiar dacă atmosfera este mai relaxată și vei avea impresia că poți face orice, fără să apară și consecințele de rigoare. Rac. Bine ar fi să nu amesteci emoțiile cu gândurile și să iei decizii raționale, atunci când e cazul, și invers. Există riscul să suporți anumite situații, pe care ai putea să le schimbi, să le îmbunătățești. Leu. Cel mai bun lucru pe care îl poți face astăzi este să folosești resursele pe care le ai pentru a-ți face treaba, cât poți tu de bine. Să ceri mai mult de la cei din jur și de la tine ar fi o greșeală. Fecioară. Poate ar fi mai bine să-i lași pe cei care vin cu o inițiativă să-și organizeze treburile, fără să intervii prea mult. Așa vei vedea și cât de serioși sunt cu ceea ce propun și dacă poți avea încredere în ei. Balanță. Dincolo de aparențe, există destule pericole care vin chiar din relaxarea pe care o predispune această zi. Asta nu înseamnă că nu te poți bucura de partea bună din orice, ci că va trebui să fii și prudent în același timp. Scorpion. Ai nevoie de mai multă răbdare decât de obicei pentru a înțelege ceva din situațiile complicate ale acestei zile. S-ar putea să fii convins că ai tot ce-ți trebuie, dar realitatea să fie cu totul alta. Săgetător. Este bine să acorzi atenție lucrurilor în care crezi și să le temperezi pe celelalte, ca să nu te trezești luat pe sus de entuziasmul fals al celor din jur. Știi prea bine că nu poți construi ceva în care nu crezi. Capricorn. Vei avea nevoie, astăzi, de o supapă care să elibereze presiunea acumulată. Din păcate, cea mai familiară este cea din relația de cuplu, locul în care nu mai ești nevoit să joci un rol, să pari altfel decât ești în realitate. Vărsător. Ți-ar face bine să cobori cu picioarele pe pământ, dar numai dacă ești obișnuit să faci asta. Altfel, te vei simți vulnerabil și vei reacționa pe măsură, în special față de cei pe care îi consideri vinovați de ceva. Pești. Există pericolul de a strica ceva important în relația cu o persoană dragă, într-un moment în care vei alege să te răsfeți prea mult sau să ceri mai mult decât știi că ți se cuvine. Acestea au fost predicțiile de azi, vă mulțumim pentru atenție.
Radio Da. De acasă la tine în casă. Bună ziua, dragii mei! Bine v-am regăsit la o nouă emisiune Pastila Psiho. Vă voi vorbi puțin astăzi despre umilință și despre cum afectează ea creierul. Umilința este extrem de distructivă pentru creierul tău. Cu alte cuvinte, creierului nu îi place să fie umilit. Trebuie remarcat faptul că adesea ne simțim complet umiliți fără a avea un motiv viabil. Dacă ți se spune că greșești, acest lucru nu înseamnă neapărat că ai fost umilit. Umilința este singura emoție care cu adevărat îți afectează creierul. Este extrem de distructivă pentru creierul tău. Cu alte cuvinte, creierului nu îi place să fie umilit. Trebuie remarcat faptul că adesea ne simțim complet umiliți fără a avea un motiv viabil. De exemplu, membrii familiei și cei dragi pot evidenția cu tact o greșeală, de obicei atunci când nimeni nu este în preajmă, sau prietenii apropiați sau colegii. În acest caz, nu trebuie să vă simțiți jigniți și relevați. Umilința este o emoție pe care o resimți atunci când personalitatea ta este atacată în prezența altor persoane. Poți fi enervat sau supărat pe tine însuți dacă ai făcut o greșeală, dar dacă nimeni nu a observat acest lucru, atunci nu ai niciun motiv să te simți rău. De regulă, umilința necesită implicarea unei altei persoane. Așa funcționează. După cum știm cu toții din experiența noastră, a fi umilit este foarte dureros și neplăcut. Această stare emoțională este extrem de nocivă. Prin urmare, este extrem de surprinzător faptul că umilirea este foarte puțin studiată în psihologie, în timp ce alte emoții negative ca furia, anxietatea, gelozia și frica au fost vizate în mii de studii științifice. De exemplu, furia provoacă dereglări în activitatea diferitelor organe vitale ale organismului uman. Anxietatea ne împiedică să trăim o viață deplină și să facem treaba. Gelozia distruge dragostea și alte relații, iar frica contribuie la dezvoltarea diferitelor fobii. Toată lumea consideră că umilința este o emoție neplăcută care la prima vedere nu are consecințe atât de grave, dar nu este așa. În primul rând, umilința te transformă în victimă, ceea ce reprezintă o potențială amenințare pentru fiecare persoană. Psihologii au realizat o serie de experimente încercând să privească în interiorul creierului uman. În cadrul experimentului au fost mai mulți voluntari și au experimentat diverse emoții, în urma cărora au comparat EKG-urile participanților care au experimentat emoții ca furie, fericire sau umilință. Scenariul umilirii a fost realizat în următoarea formă. Întâlnești pe cineva pe internet. Stabiliți o eventuală întâlnire într-o anumită zi, la o anumită oră, într-un anumit loc. Cu toate acestea, noua ta cunoștință aruncă o privire spre tine de la depărtare, se întoarce și pleacă. Un astfel de scenariu ar umili orice persoană, indiferent de ce rezistență psihologică are persoana în cauză. Cei doi psihologi au înregistrat activitatea cerebrală a participanților la o electroencefalogramă care a stimulat diverse situații pentru a simți furie, fericire sau umilire, încercând să ofere un răspuns la întrebarea cum reacționează creierul. Rezultatele studiului au fost uluitoare. Reacția participanților la umilire a fost mai nocivă decât mânia și mult mai intensă decât fericirea. Acest lucru sugerează că umilința este extrem de distructivă pentru creierul uman. Cu alte cuvinte, creierului nu-i place să fie umilit. Reacția la umilire este atât de violentă și depășește cu mult reacțiile la celelalte emoții.
Umilirea dăunează nu numai victimei, dar și celui care umilește. Nu există nicio îndoială că atunci când ești devalorizat în ochii altor oameni, îți va fi dureros și neplăcut. Dar dacă intenționezi să umilești pe cineva, îți faci și mai mult rău. Dacă obiectul tău este să umilești, atunci metoda va funcționa fără probleme. Cu toate acestea, dacă crezi că ajuți prietenii sau membrii familiei, arătându-le greșelile lor și umilindu-i în public, greșești. Cel mai probabil vei obține rezultatul exact opus. Există multe metode mult mai corecte și mai blânde pentru a le spune oamenilor dragi anumite lucruri. Pentru a fi sigur că nu umilești pe nimeni, asigură-te că critica sau observația ta este prezentă într-o formă care nu afectează respectul de sine al persoanei. Cum să faci față atunci când ești umilit? Cum să reacționezi la situația în favoarea ta? Răspunsul este simplu. Reacționează la fel cum reacționezi la orice alte critici. Pentru a face față acestora trebuie să știi să-ți stăpânești furia și emoțiile negative. În orice caz, dacă te simți jignit, întotdeauna există o soluție pașnică pentru a depăși situația. Atunci când un prieten te umilește, amintește-ți cele mai bune momente petrecute împreună și apoi încearcă să vorbești cu el în privat. Umilința se manifestă într-o varietate de forme, de la ignorări directe la ridicularizare în public. Cu toate acestea, având cunoștințele despre natura umilinței și despre mecanismele de funcționare a gândirii, poți deține controlul asupra situației. Vă mulțumesc încă o dată pentru atenție, vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă las în continuare.